așteptarea. Purtați în voi nădejdea mântuirii. Oricât de lungă fi va așteptarea, se vor sfârși durerile iubirii. De-ar fi un munte lespedea tăcerii, de la pământ și până la cerul sus, tot va sări în ziua învierii, când va striga cu glasul său Iisus. De partea noastră este bucuria. Ori pe pământ, ori dincolo, tot una. Cât de frumoasă viva veșnicia, cei ce au luptat primivor și cu lună. Nu-i întristare pentru cel ce crede, indiferent orice i s-ar fi. El prin credință pe Iisus îl vede și înapoi nici când nu va primi. Deci cu nădejde, dragă frate, să privești înainte, că ziua aceea va veni precis, când ce aleși ieși vor din morminte spre întâmpinare după cum e scris. Și ne-o vedea cu ai noștri fiecare, indiferent de ani de putresire, depinde însă de-a noastră ascultare și de-a împăstrat haina de insubțire. Căci Domnul a zis, la masa sa aleasă, cu Avram, Isaac și Iacob vom plânzi, cei dintre neamuri ce vor fi mireasă, îl vor vedea în minunata zi. Aici e cheia marilor secrete și viitorul fericirii sfânt. Iau acum pe fruntea lor pecete ce îi va păzi și în viață și în mormânt. Nădejdea învierii minunate, că ne dă și bucurii și har. Nădejdea sfântă ce a fost turnată în inima a Duhului Sfânt dar. Nădejdea de ce ancora salvării pe marele oceane cunoscut, în ceasul greu, în ceasul disperării, nădăjduiești din Domnul și ai trecut. Când valurile fără de măsură ne parcă vasul a învăluit, abia atunci trăim după Scriptură, abia dus pe cerul ne-am pornit. Dar cine oare poate să pătrundă aceste frumuseți din descris? Când încercare cerul nu se ascundă cărarea care duce în paradis. Dar cine oare poate să priceapă că din dureri durerile te scapă când pentru cerul tu te-ai devotat? E greu ca să înțelegi Scriptura ce te învață mai întâi să dai. În încercare să se ia măsura veșmântul ce l-ai să-l porți în rai. Că n-ar fi fost și dulce și amarul, nu s-ar cunoaște prețul fericirii. De aceea, frate, soră, să urci sus calvarul, iar moartea frica să nu te învingă, că sus acolo totul se sfârșește și va rămâne una doar iubirea, pe mii și mii de fețe strălucește din Domnul Dumnezeu neprihănirea. Amin.